Vezi că i-am dat drumul speci. Păi, și că erau găsică un polițai cu gagică. O așteptăm într-o întâlnire. Se plimbă el, sus la ceas. Nu mai apare mă, drept. Ia sus la ceas. Uite, mă, care nu mai vine asta. Apare ea. Hei! O, să rămână. Nu zic, mă, via, mă, drept. Și eu pe la farmacie, pe piață, pe ce ți-a venit? Da. Și nu poți face nimica? Dacă vrei, te murdărești. Hai, mă, întoarce. Nu poți să mă doare. Stai, mă, acolo. Hai, mă, te rog, stai, vadă-te, câte băi. Hai, mă, te rog, mă. Stai, că îmbracă. Ce faci, mă, treabă? Mă, nu-i rău, bine rău mie. Hai, stai jos, mai mori. Măi, dar ce drăguțe ești. Hai, păi, eu te morți, mă. Ia-o până te-ai în gâtul, că se bate. Uite că se-a făcut și polițaiul. Ce zic acum, pune, îmi faci mie o limbă, că eu te-am făcut. Eu nu pot din cauza la caschetă. Hai, dă-o jos. Nu, hai că-ți fac așa, hai. Ce umori. Hai să-mi apeși așa. Gata. Te-i în gură specie.